Imaginează-ți că ești în vacanță și decizi să te resfeți alegând un hotel de 5 stele în locul celor 3 stele pe care le-ai frecventat. Această decizie te face conștient de luxul pe care l-ai pierdut până acum, dar ce spui de un hotel de 7 stele? Ei bine, să spui că este un loc extravagant și plin de eleganță ar fi o afirmație modestă. Dar ce s-ar întâmpla de fapt dacă ai vizita un hotel de 7 stele? Este timpul să vezi. Însă, înainte să începem, puneți o scurtă pauză și lăsați în comentarii cum credeți voi că ar arăta un hotel de 7 stele. Eu am fost surprins. Haideți să vorbim despre hotelul Burj Al Arab din Dubai. Chiar dacă cel mai înalt clasament oficial este de 5 stele, acesta este recunoscut ca un hotel de 7 stele. Modalitatea prin care și-a primit reputația este destul de interesantă. Un jurnalist britanic a vizitat hotelul în timpul unei călătorii de presă și atunci când a plecat, a fost atât de impresionat de standard de servicii și facilități, încât și-a descris experiența ca fiind una de 7 stele. De atunci, clasificarea exagerată a hotelului a vânat Burj Al Arab, dar într-un sens bun. Burj Al Arab, care mai înseamnă și Turnul Arab, a fost votat drept cel mai bun hotel din lume și când vom intra în amănunte vei înțelege de ce. Construcția sa a durat aproximativ 5 ani și a fost finalizată în 1999. A durat atât de mult pentru că acesta este construit pe o insulă artificială. Are un pod privat care conectează hotelul de uscat, însă puține persoane au acces la el, mai precis vizitatorii și personalul hotelului. Are de asemenea o formă distinctă. Arhitectul a proiectat clădirea astfel încât să arate precum pânza unei nave maritime și pe acoperiș are un helipad pentru turiștii care doresc să ajungă acolo cu elicopterul. Burj Al Arab a devenit atât de faimos încât acum reprezintă simbolul Dubaiului, la fel cum este Turnul Eiffel pentru Franța și Statuia Libertății pentru New York. Imaginează-ți că tocmai ce ai aterizat pe aeroportul internațional din Dubai și ai o cameră rezervată la hotelul Burj Al Arab. Iată cum vor decurge lucrurile. Ți se va oferi la alegere un mijloc de transport până la hotel, fie să ajungi acolo cu un autovehicul, fie cu un elicopter. Ambele modalități de transport sunt la fel de luxoase, deci vom presupune că alegi să mergi acolo cu mașina. Nu fi dezamăgit de alegerea făcută, pentru că de îndată ce ieși din aeroport, vei fi așteptat de un șofer personal la volanul unui Rolls-Royce luxos. În timp ce mașina traversează podul legendar, vei începe să înțelegi de ce acest hotel se află în vârful clasamentului. Priveliștea este magică, poți vedea apa și palmierii ce stau la baza clădirii măiestoase. Structura asemănătoare pânzelor unei nave este construită pe nisip, are 321 de metri înălțime și este ancorată de 250 de stâlpi, fiecare având un diametru de 1,5 metri și care se adâncesc până la 45 de metri sub nivelul mării. Vei observa stâlpi enormi de îndată ce intri în clădirea magică, însă vei fi distras imediat de cei 24.000 de metri pătrați de marmură superbă de pe podea și pereți. Se numește marmură statuario și este aceeași pe care a folosit-o Michelangelo atunci când a creat sculpturile renascentiste. Plimbându-te în interiorul clădirii, vei vedea sclipirile aurului adevărat pe toate obiectele de acolo, cum ar fi pe mobilă, decorații și chiar pe candelabre. Aproximativ 2040 de metri pătrați din interiorul hotelului sunt îmbrăcați în aur de 24 de carate. Chiar și marginile televizorului și oglinzii din camera ta vor fi îmbrăcate în aur pur. Burj Al Arab are doar 202 camere duplex, iar unele oferă oaspeților o priveliște rară a arhipelagului artificial Palm Jumeirah. După ce ești întâmpinat de toți membrii staffului la intrare în hotel, după ce îți termin check-in-ul, vei primi un majordom personal care îți va căra bagajele la camera ta, nu va trebui să ridici nici măcar un deget. El te va duce la cameră și îți va arăta împrejurimile unde vei întâlni decorațiunile interioare care sunt atât de elegante și pline de culoare. Acestea sunt inspirate de meleagurile, oamenii și cultura din Dubai. Majoritatea camerelor au pe podea modele geometrice asemănătoare cu cele din Grecia antică.
au ales să pună aceste forme geometrice în coloane mari pentru a da impresia că te afli în interiorul unui palat, însă culorile sunt cea mai bună parte a acestor decorațiuni. Sunt inspirate de foc, pământ, aer și apă, cele patru elemente clasice ale pământului. Camerele sunt atât de mari încât ar dura cel puțin 30 de minute ca majordomul să-ți prezinte toate detaliile. Cel mai mic apartament are 170 de metri pătrați, ceea ce îl face la fel de mare ca o casă standard cu 4 dormitoare. Dacă te decizi să fii mai aventuros și să îți rezervi unul din apartamentele regale, vei avea un mare șoc. Fiecare dintre acestea are aproximativ 780 de metri pătrați și acoperă literalmente întregul etaj. Paturile se rotesc în ce poziție îți dorești la apăsarea unui buton electric. Când te așezi pe pat, vei fi plăcut surprins de oglinda din tavan care este la fel de mare ca dimensiunea saltelei. Paturile de mărime regală sunt acoperite cu cele mai de calitate cearceafuri de bumbac din Egipt. Pentru a se asigura că vei avea parte de un somn de cea mai bună calitate, personalul hotelului face ceva extravagant. Îți prezintă 17 varietăți de perne din care să alegi. După ce o alegi pe cea mai confortabilă, ne vom muta să vorbim despre baie. Aceasta este decorată cu mozaic de toate culorile și un jacuzzi uriaș în mijlocul camerei. Pe chiuvetă sunt mai mult de 10 varietăți de parfumuri și articole de toaletă de la renumita casă de modă Hermes din Franța. Haideți să mai facem împreună o tură de hotel. Imaginează-ți că mergi pe hol după ce ai ieșit din camera ta extravagantă. Majordomul tău privat va fi întotdeauna acolo să te întâmpine atunci când te întorci. Va fi câte un majordom privat pentru fiecare cameră de hotel ocupată. Hotelul include și renumitele saloane Thalys Spa, localizate la etajul 18. Toate camerele de tratament includ geamuri foarte mari cu vedere la ocean, dar totul va deveni din ce în ce mai fascinant. Acest palat are mai multe piscine pentru oaspeții săi, atât la exterior cât și la interior. Sunt de asemenea piscine dedicate femeilor și copiilor separat. Cel mai surprinzător lucru este că oferă o baie romantică sub lumina lunii. Să spunem că ești în vacanță alături de partenerul tău. Poți rezerva o piscină întreagă doar pentru tine și persoana iubită, iar personalul hotelului va aranja totul în prealabil, lumânări plutitoare, petale de trandafir ce acoperă apa, șampanie și căpșuni. Există de asemenea și o plajă privată pentru oaspeții hotelului, localizată pe partea opusă a podului, include șezlonguri alături de alte lucruri și servicii gratuite. Majoritatea hotelurilor de 5 stele au de obicei două zone pentru servit masa, însă Burj Al Arab are 6 restaurante și baruri, iar noi vom trece prin cele mai bune. Să spunem că tocmai ce te-ai trezit, iar majordomul tău te duce la restaurantul de la parter și ai opțiunea de a alege să iei masa în interior sau în aer liber. Există de obicei o varietate de preparate din care să alegi, de la un mic dejun european la unul specific Orientului Mijlociu. Cea mai bună parte este că totul este servit sub formă de bufet, deci poți amesteca orice preparate. La prânz vei fi dus la etajul 27 la restaurantul numit Al-Muntaha, ce înseamnă cel mai înalt. Ferestrele se întind de la podea până la tavan, oferind o priveliște de neuitat, dar totodată, dacă nu ești un mare fan al înălțimilor, este mai bine să te ferești de locurile de la geam. Culoarea interiorului este albastră pentru a se potrivi cu oceanul, iar tavanul este iluminat în culorile verde și albastru pentru a-ți da impresia că te afli sub apă. La cină îți poți rezerva o masă la restaurantul Al-Mahara, ce se traduce în cochilie de scoică. Vei intra în sala de mese printr-un coridor auriu cu formă de cochilie. Odată ce intri pe ușă vei vedea un acvariu uriaș. Mesele sunt așezate în jurul acvariului în formă ovală, care este la rândul său plin cu corali colorați și pești de apă sărată. Restaurantul are o varietate de preparate, dar este specializat în fructe de mare, deloc surprinzător. Recent, cel mai luxos bar din lume s-a deschis în incinta hotelului și se numește Gold on 27, adică aur la etajul 27. Aici se servesc băuturi unice și barmanii bine pregătiți își păstrează secretele rețetelor lor.
Din moment ce aurul simbolizează întregul hotel și statutul său general, întregul bar este acoperit cu acest metal prețios. Poți comanda elementul 79, ce este o băutură cu aromă de strugure, însă plină cu praf de aur. Și da, v-ați dat seama, ar costa foarte, foarte mult doar ca să petreci o săptămână în acest hotel magnific, însă va fi cu siguranță o experiență de neuitat și vei înțelege cum este să ai o viață luxoasă. Ați vizitat sau ați dori vreodată să vizitați hotelul Burj Al Arab? Ne puteți scrie în rubrica de comentarii. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezitați să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!